Arcada vrea să obțină al doilea succes în fața lui Volei Municipal Zalău în acest sezon, chiar dacă s-a impus în Supercupă, formația gălățeană nu pornește favorită. Avem un atu, într-adevăr, după câștigarea Supercupei în fața Zalăului, nu putem spune că suntem favoriți. Atâta timp cât jucăm cu echipa campioană, niciodată nu poți să spui că ești favoriți. Avem șanse să înclinăm balanța de partea noastră, ceea ce sper să se întâmple, și un rezultat pozitiv în meciul cu echipa din Zalău ar fi foarte bun pentru noi pentru a avea un parcurs cât mai eficient mai departe. Arcada a dovedit că se simte mai bine în partidele desfășurate pe terenuri străine. Echipa de la Dunăre încearcă însă să obțină 3 puncte din meciul de duminică. Într-adevăr, dacă luăm rezultatele în afară, fost niște rezultate clare față de jocurile din pe teren propriu, unde calitatea jocului nu a fost nemaipomenită. În prima măsură care am luat-o, am schimbat culoarea echipamentului. Vom juca acasă cu roșu. Echipamentul care se juca afară poate creează un entuziasm mai puternic și vom avea și o calitate a jocului mult mai bună. Asta e ceea ce a depins de noi, partea organizatorii. Este extern jocului. Acum urmează și jucătorii să fie niște adevărați tauri care să demonstreze realele calități în meciurile următoare pe teren propriu. Arcada Volei Municipal Zalău, adevăratul derby al campionatului, se joacă duminică în sala sporturilor Dunărea de la ora 18:30.